bullying este când o persoană puternic înjosește pe cel slab. Niște copii mai mari sau adulții agresează pe cineva mai mic sau îl înjosesc. Unii copii îi hărțuiesc pe alții, nu știu, îi bat, le spun cuvinte urâte. Când o persoană este agresată de mai multe ori. Nu știu. Cred că o singură ceartă între copii nu include violența fizică sau cuvinte urâte și da. Da, bullying-ul este atunci când o persoană încearcă să înjosească o persoană la rând sau pentru un termen mai lung. O agresare timp de mai mult timp și de mai multe ori față de un copil și o ceartă este odată. Da, un bullying e invers. Pentru că n-au încredere în sine sau pentru că au nevoie de atenție. Le place ca să fie în centrul atenției, dar printr-un mod rău. Sunt nefericiți acasă și cumva au nevoie de atenție și nu știu altă metodă. Și poate că și pentru că n-au ce face, uneori. Se simt cumva rău, de parcă au făcut ceva greșit, de parcă este vina lor. Singurătate. Cam e trist, se simte tare groaznic, se simte inconfortabil. Nevoie de ajutor. Cred că se simte umilit, se simte prost și neajutorat. Și eu cred că el poate să are depresie de la asta sau anxietate. Să le ignore sau să le spună că lui nu-i place, să le spună cum se simtă. Să ceară ajutor unui adult, unui profesor, nu știu. Sau să sune la telefonul copilului. Poate să-și spune părinții. Dar asta este problema pentru că de obicei copiii nu au încredere și simt că o să fie, nu știu, poate neînțeleși de părinți. Da. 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 Da, le-aș spune. Eu am nimerit într-o asemenea situație și eu, da, am vorbit cu părinții și chiar recomand, pentru că părinții mereu o să-ți fie aproape și o să te susțină. Am fost victima bullying-ului, dar la moment nu le-am spus părinților, ceea ce m-a făcut să mă simt și mai rău. Acum, cu siguranță, aș merge părinților și le-aș spune, pentru că am o relație foarte bună cu ei și sunt sigură că mă vor ajuta. Pentru că bullying-ul nu este ceva pe care să-l suporți, trebuie spus, pentru că poate duce la ceva foarte rău. Pentru că dacă nu vorbesc despre asta și nu le spun părinților astfel nu pot interveni, deci respectiv agresorul nu o să ne înceteze. Nimeni nu o să te ajute altcumva decât părinții. Părinții să vorbească, nu știu, cu copilul lor, cu agresorii, cu profesorii și poate să înțeleagă. Să-l protejeze, să anunțe cineva care îl poate ajuta pe copil sau să vorbească cu cei care răspund de agresori. Cel mai probabil părinții ar trebui să discute cu profesorii sau să vorbească cu părinții copilului. La școală, da, în curte nu prea. Nu, niciodată. Da. Nu, n-am văzut. Nu. Un copil era un pic mai plinuț și ceilalți îl luau de râdere și îl înjoseau față de toți. Depinde cine sunt martorii în cazul ăsta. Da, martorii ar putea opri un act de bullying. Martorul poate încerca de a opri această situație singur sau printr-un grup de persoane și în acel grup de persoane să afle un matur sau altă persoană. Să-i despartă, să le spună să nu mai facă asta. Sau poate să-și cheme o persoană care să ajute. Dacă sunt, spre exemplu, la școală, colegii ar putea discuta cu dirigintele sau dacă sunt în curte, pot să vorbească cu persoanele mature care sunt alături sau acasă cu părinții. De exemplu, în școli, să se explice ce este bullying-ul și de ce bullying-ul nu este ok și de ce asta este ceva rău.
să introducă o lecție. Să le dea mai mult timp pe acasă, ca ei să nu... Copiii nu prea iubesc să fac timp pe acasă. Să fie un psiholog bun și timp ca orice copil să se ducă la acel psiholog în școală și să vorbească. Altă modalitate nu văd.